Hristos s-a înălțat. Iisus a înviat și nu numai că a înviat, dar s-a înălțat la dreapta Tatălui și mijlocește pentru fiecare din noi. El a spus că merg la Tatăl meu ca să pregătesc un loc pentru fiecare care crede în numele lui Iisus Hristos. Numele lui Iisus este înălțat în acest loc. El este înălțat în fiecare casă care îl recunoaște ca Domn și Rege. Numele lui Iisus este înălțat. Haleluia! Haleluia! Iisus s-a înălțat. Iisus s-a înălțat și mijlocește pentru noi. Numele lui Iisus e înălțat, înălțat, înălțat. Numele lui Iisus e înălțat în acest loc. Numele lui Iisus e înălțat, înălțat, înălțat. Numele lui Iisus e înălțat în acest loc. Numele lui Iisus e Ești înălțat înălțat în mijlocul nostru. Te înălțăm, Iisus, te înălțăm, Iisus. Numele lui Iisus e înălțat în acest loc. Numele lui Iisus e înălțat, înălțat, înălțat. Numele lui Iisus e înălțat în acest loc. Fii și fiice vor profeți, Da, vor profeți. Pentru că te torni de Duhul Tău cel Sfânt. Fii și fiice vor profeți în acest loc. Fii și fiice vor profeți, vor profeți, vor profeți. Fii și fiice vor profeți în acest loc. Fii și fiice. Fii și fiice vor profeți, vor profeți, profeți. Fii și fiice vor profeți în acest loc. Haleluia, te înălțăm. Te înălțăm, Iisus, pentru că Tu ești vrednic. Ești vrednic de toată lauda, de toată cinstea. Tu ești vrednic. Tu ești Cel care ai înviat. Tu ești Cel care te-ai înălțat la dreapta Tatălui. Tu ești Domnul Domnilor. Nimic nu poate să stea împotrivă. De aceea te înălțăm în acest loc. Nimic nu poate să stea împotrivă. Spus că vei turna din Duhul tău în zilele din urmă. Ai spus că vei turna din Duhul tău în zilele din urmă. Doar în Duhul Tău. Ai spus că vei turna din Duhul tău Doar în Duhul Tău peste în fiecare din zilele noi. din urmă. Doar în Duhul Tău peste Ai spus Moldova. că vei turna din Duhul tău Doar în Duhul Tău, Iisus. în zilele din urmă. Avem nevoie de Tine, Ai Iisus. spus că vei Duhule turna Sfânt. din Duhul tău în zilele Pe din această țară cu prezența Ta. Voia Ta să se facă pe pământ ca în cer. Împărăția Ta să vină în mijlocul nostru. Numele Tău este înălțat. Numele lui Iisus e înălțat, înălțat, înălțat. Numele lui Iisus e înălțat în acest loc. Numele lui Iisus e înălțat, înălțat, înălțat. Numele lui Iisus e înălțat în acest loc. Te înălțăm pentru că Tu ești dătător de viață. Tu ești Tatăl minunilor. Tu ne dai bucurie și speranță. Tu ești siguranța noastră. Tu ești nădejdea acestei țări. Doamne, noi pe Tine ne bazăm și în Tine ne încredem că Tu ești Dumnezeu care ridici această țară. Tu ridici Moldova. Tu ridici Moldova, Tată. Și fiecare om, fiecare
întinde în palma ta și în mâna ta. Las ca Duhul Tău cel Sfânt să aducă ploaie, să aducă ploaie, să aducă ploaie peste Moldova. Ești dătătorul de viață. Haleluia! Dătătorule de viață, Tu dai viață, bucurie și speranță. Dătătorule de viață, Tu dai viață, mântuire, siguranță. Dătătorule de viață, Tu dai viață, bucurie și speranță. Dătătorule de viață, Tu dai viață, mântuire, Dătătorule de viață. Dătătorule de viață, Tu dai viață, bucurie și speranță. Dătătorule de viață, Tu dai viață, mântuire, siguranță. Tatăl națiunilor, ne ești izbăvitor, Domn al minunilor, a toate creator. Tatăl națiunilor, ne ești izbăvitor, Domn al minunilor, a toate creator. de viață. Dătătorule de viață, Tu dai viață, bucurie și speranță. Dătătorule de viață, Tu dai viață, bucurie, siguranță. Dătătorule de viață, Tu dai viață, bucurie și speranță. Dătătorule de viață, Tu dai viață, mântuire, siguranță. Dătătorule de viață, Tu dai viață, bucurie și speranță. Dătătorule de viață, Tu dai viață, mântuire, siguranță. Dătătorule de viață, Tu dai viață, bucurie și speranță. Dătătorule de viață, Tu dai viață, mântuire, siguranță. Dătătorule de viață, Tu dai viață, bucurie și speranță. Dătătorule de viață, Tu dai viață, mântuire, siguranță. Tu ești siguranța noastră. Tu ești siguranța noastră. Iisus, și în aceste vremuri venim și strigăm către Tine și îți spunem că Tu ești siguranța noastră. Singurul credincios, singurul care nu înșeală, singurul cui îi pasă. Tu ești siguranța noastră. Chemăm numele Tău peste Moldova. Chemăm numele Tău care vindecă peste Moldova. Chemăm numele Tău, Iisus. Te chemăm să fii rege în Moldova, să domnești în această țară. Te chemăm, Iisus, în mijlocul acestei națiuni. Tu ești Tatăl națiunilor. Te chemăm în mijlocul acestei națiuni. Și Duhul Sfânt vreau să te atingi de orice inimă. Orice inimă să-ți aducă laudă, glorie și o închinare. O închinare în Duh și în adevărție. Прихожу к Тебе. Прихожу к Тебе, мой Бог. Ты святой Бог. Ты святой Бог. Мы сейчас пред Тобой превозносим Твое имя, ибо Ты один достоин. Ты Бог, Ты великий Бог, и другого нет, как Ты, нет другого, как Ты. Ты великий, и Ты властвуешь. Ты все держишь в своих руках. Ты всесильный Бог. И мы доверяем Тебе. Мы доверяем Тебе, наш Бог.
Чудеса Твои велики, и любовь Твоя сильна. Прихожу к Тебе я с хвалою. Чудеса Твои велики, и любовь Твоя Прихожу к Тебе, прихожу к Тебе я с хвалою. Чудеса Твои велики, и любовь Твоя сильна. Прихожу к Тебе я с хвалою. Чудеса Твои велики, и любовь Твоя сильна. О, Ты велик, Ты прекрасен, Ты велик, и другого нет, как Ты, и другого нет, как Ты. О, Ты велик, Ты прекрасен, Ты велик, и другого нет, как Ты, и другого нет, как Ты. О, Ты велик, Ты прекрасен, Ты велик, и другого нет, как Ты, и другого нет, как Ты. нету другого, как Ты, мой Бог. Прихожу к Тебе. Прихожу к Тебе я с хвалою. Чудеса Твои велики, и любовь Твоя сильна. Прихожу к Тебе я с хвалою. Чудеса Твои велики, и любовь Твоя сильна. Ты велик, Ты прекрасен, Ты велик, и другого нет, как Ты, и другого нет, как Ты. О, Ты велик, Ты прекрасен, Ты велик, и другого нет, как Ты, и другого нет, как Ты. Превозносим Твое имя и благодарим Тебя за все. Благодарим за жизнь. Благодарим, что Ты оберегаешь каждого из нас. Благодарим, что у нас есть Отец. Есть Отец, к кому прийти. И мы доверяем Тебе. Ты наша радость, Ты наше счастье. Мы Тебя превозносим. Будь Ты благословен во веки веков. Твоя слава, сила и победа Твоя. Аминь. Slăvit fie Domnul, frați și surori, iubiți prieteni! Mulțumim Domnului pentru că avem posibilitatea ca să ne întâlnim, chiar dacă doar prin intermediul internetului. Cu toate că săptămâna trecută am avut posibilitatea să fim împreună, eram cam împrăștieți prin sală, arătam mai straniu, cu măști. N-am reușit noi să reglăm aparatura așa cum trebuie, sunetul era diferit, dar ne-am bucurat să fim împreună, să-L slăvim pe Dumnezeu, să ne închinăm Lui și când am venit acasă m-am simțit cu mult mai deosebit. Dumnezeu să ne ajute ca să ne întoarcem cât mai repede la închinarea noastră comună, ca să ne putem învăța, ca să ne putem ruga, ca să ne putem susține și să ne putem îmbărbăta unii pe alții. Pentru că suntem aici pe pământ, cetățenia noastră este în ceruri, dar
avem aici o sarcină, avem o misiune pe care noi trebuie să o aducem la împlinire. De aceea, fără ajutorul lui Dumnezeu, fără încurajarea reciprocă, fără Duhul Domnului care este în noi și care este cu noi, noi nu vom putea face. De aceea, adunarea noastră împreună este importantă, pentru că acolo unde 2 sau 3 se adună în numele Lui, El este în mijloc. Așa că Domnul să ne ajute să ne întoarcem cât mai repede. Cu părere de rău, această situație de pandemie încă se delungește și acum chiar este mai rău decât atunci când s-a început. Ar fi bine ca noi să avem grijă, ar fi bine ca noi, chiar dacă nu vedem acest virus, noi să credem că el există, chiar dacă nu se văd. Pentru că deja avem câțiva colegi la serviciu care au așa fel de probleme cu cei de alături, cu rudele lor și vreau să vă spun că cel mai bine este să previi un incendiu decât să-l stingi. De aceea, dacă putem preveni, atunci am și biruit. Dacă începe a arde, chiar dacă îl stingem, oricum avem de pierdut. De aceea Dumnezeu să ne păzească. Vreau să citesc din cuvântul lui Dumnezeu versetul din Filipeni, capitolul 3, versetul 20. Dar cetățenia noastră este în ceruri, de unde și așteptăm ca mântuitor pe Domnul Iisus Hristos. Apostolul Pavel spune că cetățenia noastră este în ceruri. Ce înseamnă cetățenie? Ce înseamnă cetățean? Cetățean este un locuitor a unui stat care se bucură de drepturi civile și politice și care are anumite obligații față de acest stat. Citind împreună cu familia din Faptele Apostolilor câte un capitol pe zi, iar apoi seara discutând, ne-a captat atenția faptul că Apostolul Pavel a apelat la cetățenia lui romană și în 3 cazuri el a fost izbăvit de anumite necazuri și într-un caz el a fost izbăvit de la moarte. Deoarece el a apelat la drepturile care îi se aduceau din cauza poziției pe care o avea. Pentru el cetățenia romană s-a dovedit a fi o proprietate valoroasă. Și pentru noi, orice cetățenie pe acest pământ, ea ne dă careva foloase, ea ne aduce careva, ea ne protejează, ne aduce drepturi, dar sunt și obligații. De aceea ar fi bine ca noi să ne înțelegem care este calitatea noastră de cetățeni ai cerului, care sunt obligațiile, dar care sunt drepturile de care ne folosim. Și dacă noi avem această cetățenie, atunci ce se întâmplă cu cetățenia de pe pământ? Unii dintre noi avem cetățenia statului moldovenesc, alții avem încă o cetățenie. O putem demonstra atunci când arătăm un document. Dar ce ține de cetățenia cerului, noi nu putem arăta nimic. Noi nu putem demonstra nimănui nici cu un document careva. Ce poate demonstra faptul că noi suntem cetățeni ai cerului? Ce poate arăta faptul că noi suntem cetățeni ai cerului? Ce drepturi ne dă acest statut? Și ce obligații avem datorită acestui statut? Dacă un cetățean străin vine în țara noastră, el, chiar dacă este un cetățean în unei țări cu mult mai bogate decât este Moldova noastră, atunci când el vine în Moldova, el trebuie să facă o mulțime de documente, să dea analize, să facă mult pentru ca să-i se permite să stea aici. Și doar atunci îți dai seama, cât de binecuvântați suntem noi, pentru că noi nici nu ne gândim. Noi trăim și gata. Noi nu trebuie să ne gândim că va trebui să treacă anumite zile și noi va trebui să ne ducem din țară, pentru că noi aici ne-am născut, noi suntem aici cetățeni și noi suntem protejați prin aceasta. Noi suntem la noi acasă.
Acum, dacă avem cetățenia unui stat a Uniunii Europene, iar calitatea aceasta ne dă foloase. Noi putem călători liber, noi putem acolo lucra, noi putem să ne agonisim bogății, ori putem să ne procurăm proprietăți și putem să ne bucurăm de acele drepturi pe care le au cetățenii Uniunii Europene. Și asemenea apostolului Pavel, noi trebuie să ne folosim de cetățenia care o avem noi, cetățenia pământească. Să ne folosim de o cetățenie, de dublă cetățenie, dar trebuie să ne îndreptăm gândurile și trebuie să știm. Bine, dar noi suntem cetățenii ai cerului și atunci, dacă suntem cetățenii ai cerului, ce se întâmplă cu cetățenia aceasta pământească? Mulți spun că gata, dacă noi suntem deja cetățenii ai cerului, atunci nu avem nicio treabă cu acest pământ. Noi așteptăm doar pe Domnul ca să vină pe acest pământ, ca să instaureze împărăția Lui. Toate împărățiile pe acest pământ sunt de la cel rău. Noi nu avem de-a face cu aceasta, cu ele, cu nimic. Și eu mă gândesc că acest lucru este greșit. Noi nu numai că trebuie să ne bucurăm de drepturile care ne dă o cetățenie, dar noi trebuie față de acest pământ, de cetățenia pământească, ca noi să ne comportăm având un alt statut, având deja o altă cetățenie, cetățenia cerului, ca noi să ne comportăm și noi trebuie să știm cum să o facem, ce calitate primim noi, având această cetățenie. Atunci când cineva vine de peste hotare în Republica Moldova, el vine ori ca turist, ori el vine ca ambasador. El vine ca un reprezentant al altei țări. Noi avem multe reprezentanțe ale diferitor țări aici în Moldova. Ei au ambasade chiar alături de noi, nu departe, la vreo câțiva sute de metri, este ambasada Poloniei. Teritoriul pe care este amplasată ambasada Poloniei aparține Poloniei. Dar noi avem cetățenie cerului și noi primim o calitate nouă atunci când noi trebuie să ne folosim de cetățenia pământească, asemenea apostolului Pavel, să avem drepturi, să ne folosim, să ne bucurăm de tot ce ne dă ea, dar în același timp noi trebuie să ne uităm la statutul care ne-l dă cetățenia cerurilor, deja fiind aici pe pământ. Și dacă vom privi în epistola apostolului Pavel a doua către Corinteni, în capitolul 5, versetul 20 spune așa: noi dar suntem trimiși împuterniciți a lui Hristos, ca și cum Dumnezeu ar îndemna prin noi, vă rugăm fierbinte, în numele lui Hristos, împăcați-vă cu Dumnezeu. Atunci când noi devenim cetățeni ai cerului, cetățeni ai împărăției cerurilor, noi primim calitatea de a fi trimiși împuterniciți, de a fi ambasadori. Noi avem o misiune de împlinit. Acum, dacă ne uităm ce înseamnă a fi ambasador, pentru că aceasta de fapt este și calitatea noastră. Noi suntem ambasadori ai împărăției cerurilor aici pe pământ. Ambasador este un trimis oficial a unui stat suveran care este acreditat pentru a asigura reprezentativitatea statului de un alt stat suveran pe teritoriul său sau de o organizație recunoscută la un nivel internațional. Veneția a fost prima care a dezvoltat această instituție a ambasadorilor, a trimișilor împuterniciți. Un ambasador era un diplomat cu o misiune specială și temporară, o persoană cu o misiune oricare. Un ambasador nu avea drept de proprietate în țara acreditată. Un ambasador nu avea concediu. La întoarcere trebuia să prezinte un raport final
și o explicație pentru cheltuielile făcute. Cel ce pleca în misiune trebuia să acopere o parte din cheltuieli, deoarece nu era foarte atractiv din considerente financiare. Un decret din 1271, numirea într-o misiune trebuia acceptată în mod obligatoriu. Astfel, o persoană care refuza trebuia să plătească amenzi. Titlul de ambasador derivă de la cuvântul celtic care înseamnă servitor. Ambasadori puteau fi bărbierii, doctorii sau farmaciștii, negustorii cu reședință într-o capitală străină. Li se acorda statutul de subambasadori. Ambasadorii erau priviți cu neîncredere, presupuși spioni, utilizând imunitatea diplomatică. Ambasadorii informau statul despre situația din țara acreditată și trimiteau rapoarte, dar și primeau din țara lor buletine informative prin care cei din străinătate erau informați asupra evenimentelor din patrie, iar pentru a nu fi citite de către străini, utilizau cifru diplomatic. Calitățile cerute unui ambasador erau să fie un bun lingvist, să fie conștient că toți străinii trezesc neîncredere, trebuia să-și ascundă viclenia sub aparența unui om amabil. Trebuia să fie ospitalier, să dispună de un bucătar, să fie erudit, să frecventeze societatea scriitorilor, a artiștilor și savanților, să fie răbdător, dispus să facă tratative fără grabă, să fie capabil să primească vești rele fără să-și manifeste nemulțumirea. Viața sa particulară trebuia să fie ascetică, pentru a nu oferi dușmanilor prilej de a dezvolta scandaluri. Ambasadorii pregătesc vizitele conducătorilor de stat în țările lor de misiune. Ambasadorii vorbesc anume cei ce sunt împuterniciți să vorbească. Dacă un ambasador își începe să-și împărtășească opiniile lui politice și nu ale conducerii, el este rechemat. Un ambasador poate fi trimis într-o țară sau în alta. Am citit aceste lucruri despre ambasadori pentru că ele foarte bine descriu starea noastră și dacă ne uităm la cei ce ne-a poruncit Iisus și cei ce ne învață prin epistolele sale apostolei, cum noi să ne comportăm. Ea foarte mult aseamănă cu această calitate și de ce noi trebuie să învățăm ce înseamnă ambasador. Mai întâi de toate, noi suntem ambasadorii cerurilor. Împărăția cerurilor nu este undeva la ani lumină distanță de pământ. Și ea niciodată n-a fost distantă de pământ. Împărăția cerurilor, ea este aici. Deja este aici. Iisus a spus căci împărăția cerurilor a venit peste voi. Și iată că împărăția cerurilor este în voi. Și împărăția cerurilor nu este mâncare și băutură, ci este bucurie și neprihănire în Duhul Sfânt. Împărăția cerurilor, folosind vocabularul din zilele noastre, este o lume invizibilă care este reală, dar este invizibilă. La fel ca și virusii aceștia nu-i vezi, dar atunci când ei încep să se manifeste și când ei încep să-și facă misiunea lor nefastă, atunci vedem că ei sunt reali. Împărăția cerurilor este o lume paralelă care există concomitent. Noi trăim Biblia spune că Dumnezeu a creat cerurile cerurilor. Biblia spune că îngerii trăiesc în ceruri. Biblia spune că demonii care sunt în ceruri. Dar ei sunt în același timp aici împreună cu noi. Pur și simplu noi nu-i vedem. Noi putem să vedem lumea spirituală datorită că noi avem Duh, pentru că noi suntem și noi creaturi spirituale
care trăim în trup. Noi suntem pe acest pământ, trăim în lumea materială, avem corp care este ca și o casă pentru adevăratele noastre, pentru adevărata noastră identitate. Noi suntem spirite care trăim în trup. Și avem suflet, avem gândire, avem emoții, sentimente, avem voință. Dar noi suntem ființe spirituale, de aceea, atunci când noi suntem născuți din nou, atunci când noi venim prin credință, ne punem încredere în Iisus Hristos, când noi ne împăcăm cu Dumnezeu, noi suntem născuți din nou. Spiritul nostru, Dumnezeu practic ne dă un duh nou, pune un duh nou în noi, care este capabil să răspundă la glasul lui Dumnezeu, este capabil ca să înțeleagă Scriptura, pentru că spune Apostolul Pavel că noi cei duhovnicești înțelegem lucrurile duhovnicești, dar oamenii freși nu pot. Atunci când noi suntem născuți din nou, când Duhul nostru este reînnoit, noi primim calitatea de a înțelege, de a pătrunde, de a vedea chiar. Pentru că atunci când noi ne închidem ochii, atunci când noi venim în rugăciune, noi de fapt avem intrare la tronul de mărire al lui Dumnezeu. Noi venim prin Hristos chiar în împărăția cerului, în a treilea cer. Apostolul Pavel spune în 2 Corinteni, capitolul 10, despre o experiență care a fost dusă la maxim. El spune, nici nu-mi dau seama, am fost acolo în trup, ori am fost doar în duh. Dar noi suntem ființe spirituale, noi avem abilități spirituale. Noi avem abilitățile pe care le-a avut Iisus, pentru că Iisus singur a spus că ne-a dat Duhul Sfânt ca să vină în noi și spune că acele abilități, spune, va lua din ce este a meu și vă da vouă. Abilitățile pe care le-a avut Iisus, ele ne sunt date de Duhul Sfânt și nouă. Noi putem vedea lumea spirituală, noi putem avea legătură cu lumea spirituală. Noi putem intra direct la Dumnezeu în fața tronului de mărire. Atunci când noi ne rugăm, noi nu doar facem un exercițiu religios. Noi chiar avem legătură cu Dumnezeu. De aceea, noi trebuie să explorăm această sferă pe care ne-o comunică Cuvântul lui Dumnezeu. Așadar, noi devenim cetățeni ai împărăției cerurilor. Noi putem intra în împărăția cerurilor. Cei ce făceau ambasadorii, ei trimiteau rapoarte despre țara în care ei trăiau, în care ei erau trimiși cu împuternicire. Noi, primind calitatea aceasta de ambasadori, noi în rugăciune aducem situația țării în care suntem. Și Apostolul Pavel în 2 Timotei ne spune că noi să facem cereri și mulțumiri pentru toți oamenii, ca noi să ne rugăm pentru împărați, să ne rugăm pentru dregători, să ne rugăm pentru țară ca să putem trăi în liniște și în pace. Noi, ca și ambasadori, nu suntem mai mult decât pur și simplu persoane. Noi suntem întruchiparea țării din care venim. Un ambasador nu vine într-o țară din cont propriu. El vine ca să reprezinte țara din care el vine. El vine să trăiască, el mănâncă aceeași mâncare ca și oamenii de aici, el se întâlnește cu oamenii de aici, dar el are o misiune. El tot timpul caută foloasele țării din care el este trimis. Și nu este corect să spui că noi nu trebuie să ne implicăm în viața aici pe pământ. Gata, noi trebuie să așteptăm doar pe Dumnezeu care să vină, să instaureze împărăția Lui. Ori să așteptăm când El o să ne ia de aici pe pământ. Noi avem o misiune, noi avem o influență și noi trebuie să ne o împlinim. Anul trecut, un ambasador a unei țări s-a întâlnit cu oficialii noștri corupți și i-a convins ca ei să plece. Și practic s-a schimbat atmosfera spirituală și politică la noi în țară. Un ambasador are influență foarte mare. Depinde de țara care îl trimite.
Numai decât că ambasadorii care sunt trimiși de Republica Moldova, deoarece Moldova nu este o țară puternică, nu este o țară influentă, nici ambasadorii noștri nu au mare influență asupra altor țări. Dar noi suntem aici pe pământ trimiși, fiind împuterniciți de împărăție cerurilor, de împăratul împăraților. Noi suntem aici și suntem obligați. În Veneția, când erau trimiși ambasadorii, la început, deoarece ei trebuiau să-și plătească unele dintre cheltuieli și să trăiască și pe cont propriu, ei cam nu doreau. Dar când s-a făcut lege că aceasta era obligatoriu, dacă împăratul ori o țară dorea să trimite pe cineva ca ambasador, el nu mai putea să aleagă, să fie ori nu, el era obligat să plece. Când noi am devenit ca și ambasadori ale împărăției cerurilor, noi suntem obligați să ne împlinim misiunea de trimiși împuterniciți. Misiunea noastră este ca să chemăm pe oameni ca să se împace. Deoarece un ambasador întruchipează, când el vine, el tot timpul este prezentat ambasadorul Statelor Unite, ambasadorul Rusiei, ambasadorul Poloniei, ambasadorul României. El întruchipează, el duce în sine, cu sine, numele țării din care el face parte. Chiar și țara, el o întruchipează. El trebuie să se comporte asemenea statutului pe care îl are. Statutul de ambasador dă multe foloase. Mai întâi de toate, ambasadorul când este trimis, el este asigurat de țara care îl trimite. Dacă ambasadorul Statelor Unite a venit aici în Moldova, el este asigurat de Statele Unite. Dacă eu am citit cu această ocazie legea Republicii Moldova despre misiunile diplomatice și acolo este stabilit că orice ambasador are asigurat salariul în valută. Dar depinde de valuta și de posibilitățile țării care îl trimite. Noi suntem aici ambasadori și deoarece suntem trimiși de împărăție, de aceea nu depinde de starea țării în care noi trăim. De aceea Dumnezeu ne trimite nu pe contul propriu. Dumnezeu ne asigură că noi vom avea tot ca să ne împlinim misiunea. El ne asigură că pentru cei ce ne-a trimis, El ne va asigura și ne va da toate lucrurile și ne va fi îndeajuns. Iar noi pur și simplu trebuie să ne împlinim. Dacă un ambasador nu își împlinește atribuțiile sale, el este rechemat. El își pierde calitatea sa de trimis împuternicit. Atunci când cineva care este credincios, care este cetățean al cerului, al împărăției cerurilor, el refuză să-și împlinească misiunea. Eu cred că acolo va veni mai puțin ca și asigurare. Pentru că dacă nu îți împlinești misiunea, nici nu trebuie să fii asigurat cu necesare pentru ca să împlinești, dacă tu refuzi. De aceea, ia-ți asupra ta misiunea în serios. Pentru că Dumnezeu, de asta depinde și ceea cu ce vei trăi și resursele pe care le vei avea ca să-ți împlinești misiunea. Depinde de dedicarea ta. Una dintre sarcini, ori dintre misiuni pe care le avea, ambasadorul trebuia să pregătească venirea delegației oficiale. Dacă, de exemplu, președintele României vine la Chișinău, atunci cu pregătirea situației și întâlnirii și toate discuțiile erau aranjate de fapt de către și sunt aranjate de fapt de către ambasador.
împăratul nostru vrea să cerceteze pe mulți oameni. De ce? El are nevoie de mulți ambasadori, de mulți împuterniciți care să aranjeze ca să-i pregătească calea lui spre inimile oamenilor. Ioan, botezătorul, spune că a fost premergătorul, a fost trimisul împuternicit care striga, care era crainicul lui Dumnezeu, care striga: iată, împăratul vine, pregătiți calea, pentru că cel ce vine după mine este mai mare decât mine. Calitatea noastră de ambasadori este de a pregăti calea pentru Dumnezeu în inimile multor oameni. Deci noi ca și ambasadori avem o misiune. Misiunea noastră este de a-i chema pe oameni ca să se împace cu Dumnezeu. Și o putem face aceasta oriunde. Atunci când noi suntem la studii, la universitate, noi suntem într-o misiune. Atunci când noi lucrăm în altă parte, noi suntem în misiune. Un ambasador poate fi trimis într-o țară sau în alta. Ei doar își împlinesc mandatul. Dumnezeu ne poate cere nouă ca să ne ducem în orice altă parte aici pe pământ. De aceea, noi trebuie să fim gata și noi suntem obligați să ascultăm de împăratul nostru. Noi trebuie să trăim în supunere față de El. Noi trebuie să nu vorbim părerile noastre. Noi trebuie nu să decidem noi, asta voi face, dar celălalt nu voi face. Dacă noi am primit din partea lui Dumnezeu porunca, noi trebuie să o facem. Iar atunci când noi vorbim, nu să vorbim părerile noastre, noi vorbim doar ceea ce suntem împuterniciți să vorbim. Noi trebuie să-i chemăm pe oameni ca să se împace cu Dumnezeu. Noi trebuie să învățăm pe ucenici, pe cei care umblă deja pe calea, care urmează pe Iisus, să îi învățăm ca ei să împlinească poruncile Lui. Avem aici ambasada Poloniei aproape. Dacă un ambasador al Poloniei din România vizitează Republica Moldova, el nu va trăi undeva la Vila Verde ori la Codru. Ce va face el va veni aici la ambasadă. Dumnezeu are reprezentanțele Lui oriunde. Când am fost în Statele Unite, eu nu am dormit la hotel. A venit cineva și m-a luat la dânsul acasă. Casele noastre sunt ambasadele, sunt locurile în care noi venim, în care noi, când ne vizităm, noi suntem primiți, noi suntem chiar și serviți. Dacă noi nu avem, ne ducem în altă parte și nu avem unde, atunci noi găsim reprezentanții împărăției cerurilor și noi stăm la ei. Atunci când Iisus a spus că vom avea cu mult mai mult case, frați, surori, așa și se întâmplă. Noi avem reprezentantele împărăției cerurilor, sunt oriunde pe acest pământ. Noi suntem cei care întruchipăm împărăția cerurilor. Noi trebuie să ne împlinim misiunea noastră. Noi trebuie să ne supunem împărăției cerurilor. Și noi trebuie să o purtăm, pentru că noi o purtăm. Noi trebuie să o împărtășim mai departe, să-i chemăm pe oameni ca ei să facă parte din această împărăție. După cum am spus, împărăția cerurilor nu este departe, nu este la în lumină distanță. Iar este chiar în lăuntru nostru, dar este o lume paralelă în care noi avem acces datorită faptului că suntem născuți din nou, suntem o ființă spirituale care am primit acces ca să intrăm direct la împăratul nostru, ca noi să vorbim direct cu El, ca noi să aducem rapoartele noastre Lui. Atunci când noi ne rugăm, noi spunem despre situație și noi primim de la El buletine informative despre ceea ce se întâmplă în cer, despre ceea ce cerul dorește ca noi să facem. Noi primim directive directe de la Dumnezeu și spune că ca nimeni să nu poată citi, ele erau trimise
fiind criptate. Vorbirea în limbi este mesajele criptate pe care Dumnezeu ne le dă. Deci, noi suntem cetățeni ai împărăției cerurilor și suntem aici pe pământ, ambasadori ai împărăției cerurilor. Dar noi, deoarece suntem și pe pământ, trăim pe pământ, noi suntem și cetățeni ai pământului. Și noi nu trebuie să ne detașăm de lumea aceasta. Noi nu trebuie să trăim viața ca și cum totul va fi ars, totul și nu ne interesează. Și să criticăm că iată vine Anticristul, că noi trebuie să ne împlinim misiunea noastră. Noi trebuie să grăbim venirea împărăției lui Dumnezeu pe acest pământ. Venirea lui Iisus Hristos. Dumnezeu să ne ajute pentru ca noi să fim ambasadorii plenipotențiari și extraordinari și să ne îndeplinim pentru o lungă durată tot mandatul nostru. Și dacă Dumnezeu îți va cere ca să-ți îndeplinești mandatul tău în altă parte, atunci trebuie să te supui și să pleci. Sunt oameni care acum Dumnezeu îi cheamă pe întreg pământ. Dumnezeu ne cheamă ca noi, acolo unde noi suntem, să ne împlinim și altă calitate pe care o avem, nu numai că suntem ambasadori, dar suntem preoți și sunt o preoție împărătească. Reprezentăm pe împăratul nostru aici. De aceea să ne împlinim mandatul nostru de a fi trimiși împuterniciți, de a ne împlini misiunea până la capăt. Ca atunci când ne vom face tot ce El ne-a poruncit, El să ne spună fiecare dintre noi: bine, rob bun și credincios. Ai fost credincios peste puține lucruri. Îți voi da multe. Trebuie să fim credincioși cu cei ce ni s-a încredințat. Avem lucruri poate puține, avem lucruri simple, dar trebuie să le administrăm cu credincioșie. Cetățenia noastră este chemarea noastră și noi trebuie să o administrăm. Dumnezeu să ne ajute, Dumnezeu să ne binecuvânteze. Meditați la aceasta. Căutați în continuare informații despre identitatea noastră de a fi acești trimiși împuterniciți pe acest pământ. Noi să nu ne detașăm de lumea aceasta, invers, să o influențăm. Noi, ca să ne împlinim misiunea, să-i chemăm pe oameni ca să se împace cu Dumnezeu, să vorbim cu Dumnezeu despre ei și tot ce ne poruncește Dumnezeu ca să le spunem. Și să ne uităm la aceasta nu ca o opțional, nu că putem face ori nu putem face, că aceasta e pentru mine ori nu e pentru mine, că aceasta lasă mai bine cei care sunt mai bine pregătiți. Noi toți avem această calitate, de aceea Dumnezeu de la toți ne cere ca noi să ne împlinim. Și dacă ești ascultător, Dumnezeu te va binecuvânta. Ascultarea face ca binecuvântarea să vină. De ce? Îndemnul Bibliei lui Iisus ne spune: căutați împărăția lui Dumnezeu și toate cele vi se va da. Să căutăm foloasele împărăției lui Dumnezeu aici pe pământ. Și Dumnezeu ne spune că tot de ce noi avem nevoie ca să ne împlinim misiunea noastră pe pământ ne va fi dat în întregime. Dumnezeu este totalmente angajat ca El să te asigure cu toate lucrurile necesare pentru ca tu să-ți poți împlini misiunea pe care El ți-a încredințat-o. Din partea ta este nevoie doar ca să fii credincios. Din partea mea este nevoie ca doar să fim credincioși. Ca noi să nu așteptăm până când împărăția celui rău va pune stăpânire peste inimile oamenilor. Noi să îi chemăm pe oameni ca să se împace cu Dumnezeu și să facem ca împărăția aceasta pe care noi o cărăm cu noi, împărăția aceasta în care noi umblăm, în care noi avem acces, ca să o deschidem și să o facem disponibilă pentru mulți. Dumnezeu să vă binecuvânteze și haideți ca noi să ne rugăm, ca Dumnezeu să ne ajute, ca noi să ne împlinim totalmente misiunea noastră pe acest pământ. Slăvitule Tată, ca și biserică,
Vrem, Doamne, ca să ne împlinim chemarea, să ne împlinim misiunea și vrem să fim credincioși în aceasta. Vrem ca Tu să ne găsești credincioși pe fiecare în parte. Ca și slujitori vrem ca să îi ajutăm pe fiecare, pe cel care Tu l-ai făcut, ca să fie parte a Bisericii Legământul Harului, ca să-și împlinească totalmente misiunea pe acest pământ. Vrem să-i echipăm, vrem să le ajutăm și vrem să-i îmbărbătăm, vrem să le facem disponibil harul Tău, ca ei să se poată folosi de el și să poată aduce la împlinire chemarea și misiunea care este în dreptul Lui. Fiecare dintre noi să ne împlinim partea noastră și ajută-ne Tu în aceasta, Dumnezeule, pentru că fără Tine nu putem face nimic. Tu ai spus, Iisus, că dacă ne despărțim de Tine, dacă nu o facem împreună cu Tine, atunci fără Tine noi nu putem face nimic. Tu ești vița, iar noi suntem mlădițele. Tot ce avem nevoie și tot ce noi suntem și tot ce noi facem vine doar din această legătură strânsă. Iar Tu, prietene, dacă încă nu te-ai împăcat cu Dumnezeu, Iisus Hristos este acela care vrea și te așteaptă ca să vii în brațele Lui. El a făcut pentru tine tot, pentru ca tu să te poți împăca cu Dumnezeu. Ca tu să devii cetățean al cerului și tu să devii ambasadorul Lui aici pe pământ. Nu numai să fii un angajat să ai misiunea aceasta, dar să fii parte a familiei Lui, să fii fiu și fiică. Dumnezeu să te ajute. Și dacă încă niciodată nu ai făcut-o, nu te-ai împăcat cu Dumnezeu, spune-i Lui, pentru că Dumnezeu ascultă rugăciunea sinceră și spune-i că îți pare rău că ai trăit o viață neglijându-L, ai trăit o viață în care nu ai căutat foloasele lui Dumnezeu, nici a împărăției Lui, în care nu numai că nu ai căutat, ai fost și vrăjmaș Lui, ai păcătuit cu voia și ai făcut toate lucrurile pe care le-ai făcut fără ca să-ți pese că există un Dumnezeu. El, vina aceasta, a luat-o și a pus-o asupra lui Iisus Hristos. Tu ai nevoie doar ca să vii în brațele lui Dumnezeu. Unicul loc în care poți să fugi de mânia lui Dumnezeu este însuși brațele Lui. De aceea, vino și spune în numele lui Iisus, care a murit pentru mine, care a luat vina mea pentru păcatele mele și care a murit pentru ele. La tine vin, Tată, și în numele lui Iisus te rog să mă ierți. Și primește-mă ca și copil al Tău, ca și fiică a Ta, și fă-mă ca să îmi împlinesc restul vieții, misiunea de a îi salva pe ceilalți care încă nu Te cunosc. Dumnezeu să vă ajute, Dumnezeu să vă binecuvânteze. Amin. Să aveți o zi binecuvântată și o săptămână plină cu activitate pentru împărăția lui Dumnezeu.